Bună ziua! Începem cel mai recent curs. Așa. Într-o discuție pe care am avut-o cu Grigorina, ea mi-a zis: domnul profesor, vedeți că prin talamus trece și simțul pipăii, trece și simțul dermal. N-are ce căuta în hipotalamus, că el trece prin talamus. Bun. Și am continuat discuția mai departe, făcând o analiză a simțului dermal. Ce percepe pielea? Percepe diverse chestii. Deci percepe căldură, presiune, durere, lumină. E căldură. Bun. Depinde de ce căi. Caile luminoase nu sunt de tip nervos. Aici avem o problemă. Sunt diverse lucruri și depinde pe ce căi. Ne-am interesat dacă există, în momentul actual, căi care pot fi vizibile. Sunt cercetări făcute pe care le vedem acum. And we can relate not only what we see in terms of its anatomy, that person's anatomy, but how it works. The function. The function. How those cells are interacting with UCLA, the regions in the brain. Universitatea din California. This is pretty spectacular. What are we looking at? You're looking at tracks. You're looking at the fibers themselves that connect different regions. And it allows us to see what region is connected to where. Și observăm niște lucruri absolut interesante. Că când nervii se încrucișează, că există zone în care se termină unii încep alții, că apar, dintr-o anumită zonă, apar niște neuroni care pornesc alți nervi, că creierul nostru nu e atât de bine definit cum pare, că mai are tot soiul de etaje, dar că putem urmări cam pe unde merge un nerv până la distanțe de câțiva microni. Avem neuroimage, asta este o chestie drăguță. Și am ajuns la necesitatea de a înțelege complexitatea alcătuirii. Pe complexitatea alcătuirii, tot discuția cu Grigorina. Grigorina a venit cu o discuție pe care noi mai discutăm din timp în timp, destul de des și destul de profund, la ore nepotrivite. Așa. Da. Adică eu o trezesc pe Grigorina dintr-un somn dulce și începem să discutăm pe microbiom. Microbiomul înseamnă toată populația de bacterii care este asociată cu corpul uman și care face să funcționeze corpul uman, printre altele, având relații directe cu genomul celulelor. O relație destul de complexă pe care nu o înțelegem foarte bine. Pentru că noi nu suntem doar o ființă biologică simplă, suntem destul de complicați ca să treacă și simțurile astea dermale pe unde vor ele. Unele se duc în talamus, altele Dumnezeu știe. Noi nu știm ce percepem, pentru că niciodată nu s-a dus la simțurile mici. Dar, vă rog, doamnelor, care dintre voi percepeți când cineva se uită la voi din spate? Care aveți sentimentul că sunteți privite din spate? Și băieții, nu numai fetele. Ăsta este un simț foarte special pe care nu știu unde să-l încadrezi și pe unde se duce. Dar este clar că acolo este implicată pielea. Dar ce anume din piele, deocamdată sunt lucruri destul de complexe ca să poată fi explicate. Dar începem să avem instrumente. Pentru că pielea este exodermală. Pielea este ca un creier extern. Deci ce se întâmplă în cap, se întâmplă și pe piele. Pielea poate avea potențiale evocate de pe creier și își schimbă rezistivitatea, are proprietăți electrice aparte. Pielea este foarte complexă, sunt vreo 12 straturi dermale. Unii spun 7. Dar, de fapt, dacă te uiți la structura pielii, nu este un lucru banal. Structura pielii este
ca și structura creierului. Unde există multe tipuri de neuroni. Bun? Imaginea de ansamblu spune, stai domne, că avem o chestie deasupra, una de desubt și la mijloc nu știu ce. Dacă merg la o imagine mai rafinată, încep să descoper mai multe straturi. Dar dacă mă duc la o cercetare foarte profundă, eu găsesc foarte multe straturi în piele, unde avem de asemenea o procesare de informații care te doare mintea. Este greu de caracterizat doar anatomic. Avem niște funcționalități de astea care sunt... Dar depinde cu ce nivel de granulație te duci. Bun. Cum se întâmplă feedback-urile dintre aceste straturi de celule? Iarăși o necunoscută. Că sunt multe, se poate vedea, dar cu un microscop fin, electronic. Deci noi nu știm deocamdată cum funcționează, nu știm ce căi aferente sau încrucișate sau cum Dumnezeu sunt, există acolo, abia începem să săpăm. Și atunci am zis așa, ia stai puțin, Tel, că e cazul să facem noi ceva interesant. Să începem să modelăm relațiile complexe. Drept care, astăzi, vom face un început plecând de la o experiență simplă. Experiența noastră are un model mai vechi, fractalul în educație, în care am luat caracteristicile copilului și ale școlii, bun, pe sursă senzor decident și pe ele am aplicat principiile lui Renzulli. Creativitate, capacitate cognitivă înaltă și motivație. Inelele lui Renzulli. După care am derivat ce se întâmplă aici. Am găsit 6 aici, de fapt sunt 7, aia din mijloc n-am mai luat-o, tipuri de școli posibile. Iar noi acum vom lua în felul următor. Luăm structura anatomică caracterizată polar, polaritatea sus-jos, nu iau simetria stânga-dreapta. Noi avem un pol superior, capul, și un pol inferior, gonadele. Polul superior procesează informații externe celulei. Polul inferior procesează informații în interiorul celulei la nivel de ADN, unde se creează și mugurile noii vieți. Bun, deci astea vor fi un început de aplicație ca să vedem cum se face modelarea pe complexitate. Și o să o rog pe Grigorina să mă ajute, vergând în față, și vom lucra împreună, să-i dăm un nume. Microbiom? Ce vreți să facem? Microbiom om. Discutăm acum, fiind nou, îl coasem. Îl coasem pur și simplu, începem să lucrăm pe el și vom lua
triunghiul acesta cu sursă, senzor, decident pentru polul superior, iar celălalt pentru polul inferior, iar dincoace vom lua caracteristicile microbiomului. Bun. N-ar fi util să luăm cel inferior, de exemplu, sistemul digestiv, pe ideea plexului Ele apar din sistem. În general apar din polarități toate. Pentru că noi suntem sisteme disipative în final și tot ceea ce este partea asta de organizare organică internă apare datorită polarizării sistemului disipativ care se formează la un gradient de ceva. Ok? Va fi o experiență foarte interesantă și relevantă în care putem să gândim un pic. Deci, aici, pe 16, am sursa polului superior. Care e sursa polului superior? Deci, eu am sursă senzor decident. Pe care vreți să o luăm întâi? Senzorii sunt, clar, organe de simț externe, nu? Da. Decidentul e iarăși relativ limpede. Da? Polul superior, adică capul. Ce decizia? Ce decide mintea? Acțiunea. Da. Acțiune adaptativă, mai precis. Acțiune adaptativ evolutivă, da. Corect. Dar care este sursa? procesarea sau integrarea. Sursa acestei capacități de a simți ceea ce este în afară, bun, trebuie să vină de undeva. Putem presupune că vine, de exemplu, din frecvențele cosmice sau ale Pământului, care ne aduc informație. Informația cosmică, Realitate, din realitate. Realitatea e foarte complexă, eu trebuie să pun ceva mai mărunt, pentru că noi nu ne adaptăm la toată realitatea. Nu putem trăi, de exemplu, într-un vulcan, e tot realitatea, dar nu putem. Deci avem un anumit palier un portofoliu de adaptabilități posibile. Noi suntem atât de fragili încât ne... Păi stai puțin, că deocamdată n-am colectiv, n-am decât un om. Și conștiința colectivă iese în final, dar pe undeva pe nivelul 5. Când ajung la cooperare. Atunci antena. Antena ce percepe? antena ce percepe? Deci, noi vedem într-un spectru de frecvențe. Vedem în rogvaiv. Auzim într-un spectru de frecvențe. Nu auzim ultrasunetele sau infrasunetele. Avem benzi de comunicare și de percepție, nu? Toate simțurile noastre, de fapt, merg pe anumite canale care ne dau tipuri de informații, punct. Deci sursa care este? În final, este vorba de informația externă accesibilă. Da? Pe benzi de frecvențe, aici avem coduri. Și nu sunt cele din simțuri, când am trecut la senzori. Nu. Nu. Pentru că senzorii noștri sunt diferiți,
Nu avem aceleași senzori, avem senzori care ocupă diverse dimensiuni ale capacității noastre de integrare. Noi, prin lumină, ce vedem? Informația mediului infinit. Lumina se duce din infinit până la ochiul nostru. Bun? Deci ochiul ne permite să vedem infinitul. Cât putem. Urechea ce ne permite? Prin aer pe unde se transmite, să avem informația locală pe spațiul finit pe care îl locuim. Corect? Mirosul restrânge de asemenea arealul și noi prin miros percepem o zonă mult mai restrânsă care ne duce la capacitatea noastră de informație relativă la mediul viu. Bun? Din care îl consumăm. Gustul la fel. Iar papilele gustative sunt la fel ca și celulele și bastonașele din ochi, care percep anumite chestii pe care le poate, deci substanțe pe care le poate topi într-un fel saliva. Simțul ăsta reduc granulația. Percepem din ce în ce oameni... Granulații pe, sigur că da, pe zone din ce în ce mai personale. Dar mintea deschide orizontul. Este Da. doar granulație. Mintea este mai departe, sigur că da. Iar aici informația externă accesibilă pe benzi de frecvențe. Când merg dincoa, care este sursa polului inferior? Informația genetică. Informația genetică. Informația genetică e foarte interesant, dar senzorul polului inferior, păi da, vezi, aici sunt niște chestii pe care noi nu le mai știm. Pentru că nu ne-am gândit că, știm bine că puța n-are creier, nu? Totuși procesează atât de bine informația, extraordinar de bine, încât fiecare ființă își caută partenerul optim. Pe tot regnul animal. Masculii fug după femele, femele fug după masculi, femela acceptă masculul e deschis mai mult decât femela. Deci astea sunt în etologie legile foarte clare, fără să aibă creieri. Ăștia sunt mijloace de transmitere. Hormonii mai degrabă intră la nivelul de decident. Hormonul ia decizii și imprimă acțiuni. Bun. Atunci mergem noi aici. Hormoni. Dar dacă noi luăm în considerație la senzori, senzorii pentru partea genetică sunt feromonii. Pentru că, interesant că noi trăim într-un mediu în care percepțiile noastre despre feromonii emiși în mediu ne spun relațiile ca densitate dintre populațiile de care depindem. Acum, noi stricăm foarte mult mediul pentru că nu mai avem feromoni activi. Iar capacitățile noastre de a mirosi mediul aproape că au dispărut. Dar, în general, luați un șarpe. Cazul e clar e cobra. Cobra, dacă găsește cobra mascul găsește o cobră femelă care este gestantă cu pui altui mascul, o omoară. E ca un fel de cod de comportament prin care cobrele nu trebuie să devină atât de multe încât să nu mai aibă ce mânca. Se elimină între ele. Ăsta este comportamentul și la lei. Omoară pui de lei făcuți cu alt leu, cu alt mascul. La urs, la toate astea,
păstrează ca protocol o anumită pondere, dar asta se o face după ce feromonii i-au spus, doamne, sunt prea mulți urși aici. Nu o să aveți ce mânca. Nu face ca să-și populeze arealul respectiv cu propriile progenituri? Ba da, intră și asta, dar intră în același cod. Intră în absolut același cod. Bun. Va să zic că, deocamdată, la nivelul general, avem chestia asta. Avem o procesare externă și una internă, cu senzori externi, cu unii interni. Unii se adresează informațiilor care sunt în afara celulei, altele informații din interiorul celulei. Suntem conștienți că feromonii pe care îi percepem dau drumul la ovulația femelei? Nu știți pentru că nu sunteți în domeniu, dar asta se întâmplă. Cei care studiază etologie, știința comportamentului animal, au făcut experimentele și asta se duc aici. Și acum vine partea interesantă care se cheamă microbiomul. Microbiomul, asta va fi sursa, ăsta va fi senzorul, ăsta va fi decidentul. Să luăm, deocamdată, dincoace este sursa, senzorul, decidentul, dar să luăm sursa microbiomului. Excepțional. La ce secțiune? Pe ce secțiune? Pe ce secțiune luăm? Noi, dacă am studiat anterior, mai detaliat, cum funcționează fractalii algebrici și când ne-am uitat pe modelul simplu, am constatat un lucru absolut remarcabil pe care îl reluăm acum, că cele 7 hexagoane pe care le avem în hexagonul mare, de fapt, au un model de lucru. Haideți să luăm un exemplu. Profile psihologice. Un model de lucru care îmi generează o tipologie de tip organic. De exemplu, asta este pe partea de abilități psihologice. Învățarea, structurarea, asimilarea, recunoașterea de pattern-uri, proiectarea mentală și inspirația țin de un etaj care, organic fiind, e foarte diferit de altul. Bucuria, crearea de legături, toleranța, comuniunea, rezonanța și idealismul. Astea sunt comportamente sociale în cadrul societății. Astea sunt individuale. Ok? Deci, dacă mergem pe sistemul pe care am început să-l descriem, vom vedea că, organic fiind, noi vom avea structurile aparent asemănătoare, nu sunt absolut deloc identice. Unde putem noi completa? Putem completa legăturile astea. Da? Deci pe astea de aici le putem completa. Ușor. Și ne vom gândi de acum să le și completăm. Bun. Dar asta țin de unul dintre triunghiuri care se relaționează la corp. Și să începem completarea ca să ne lămurim. Dar nu înainte de a ne gândi la microbiom. Deci, să completăm microbiomul. Sursa microbiomului. E bine, eu arunc o ipoteză. Inteligența
planetară. Inteligența planetară. Deci Gaia. S-a mai studiat problema, am și dat un material data trecută, cred, în care se făcea o referință în direcția asta. Ok. Dar senzorul microbiomului, dacă plecăm pe sursa inteligența planetară, senzorul care ar fi? Echilibrul funcțional. Deci plec pe aceste coordonate. Iar decidentul microbiomului, care ar fi? Controlul funcționalității globale și locale. Deci las controlul funcționalității. Bun. Plec cu acestea, control C, și completez acolo unde am de asemenea structura de sursă senzor decident. A fost aici, acum e sus. Ok. Și avem, deci asta e sursă. Asta este sursă. Asta este sursă. Bun? Interesant. Deci știu care e sursa. Am completat pe un hexagon. O să vedem unde se așează fiecare în parte. Ca să știu unde se așează, e simplu. Am modelul deja clar aici, în care vedem că motivația o găsesc sus, jos, sus, jos, deci merge în zigzag. Iar dincoace este jos, sus, jos. Invers. Motivație, motivație. Putem să punem pattern-ul mai departe și să ne relaționăm la el. Și jocul nostru de astăzi este să completăm cât mai mult pe cât mai multe paliere. Pentru că ceea ce mă aștept să se întâmple este să descoperim că structurile noastre anatomice depinde de jocul dintre cei doi poli și microbiom. Cum ți se pare, Grigorina, ideea? Trebuie să o amestec eu. Trebuie să o mesteci. Ok. Deci, aici am avut sursa. Da, asta nu este cea interesantă. Asta e cea interesantă, pentru că la microbiom. Inteligența planetară Gaia. Control C. A fost jos, o regăsesc sus, o regăsesc sus. Bun. Și am completat-o. Aici a fost jos, va fi sus. Bine? Va fi jos. Va fi jos. Bun. Dar nu o salvasem. Bun. Iar acum, știind că am sursă senzor decident în sensul ăsta de rotație, voi lua senzorii. Echilibrul funcțional
care va merge în sensul ăsta de rotație, da? Cum se observă. Va veni aici echilibru funcțional. Bun? Aici voi avea de asemenea asta este ce asta că n-am scris-o. Era cea de sus, sursa bacteriei. Aici este cea de sus, sigur că da. Aici va fi nu, dar care este? Stai că nu mai știu. Cea de jos. Cea de jos și da. Aici e inteligența Gaia și aici am trecut, am salvat-o. Nu e echilibru. Da, Gaia, da. Gaia. Gaia. Și le completăm pe toate acum, e simplu. În regulă? Bun. Aici am avut echilibru funcțional. Pun echilibru funcțional, îl trec dincolo. Și în curând ne apucăm să completăm toate nodurile și să vedem ce ne iese. Bun. Va trebui să facem apel la toată cunoașterea și înțelegerea noastră, pentru că e foarte grosieră aprecierea. Ea se va rafina pe măsură ce mergem pe nivele de rafinare mai adânci. Bun. Gaia. Aici vom avea senzorul, echilibru funcțional, Gaia, echilibru funcțional. Există o teorie în sensul ăsta, care pare a fi cât se poate de interesantă. Iar aici vedem o chestie interesantă, că centrul ăsta are Gaia. Aici este echilibru funcțional. Cu alte cuvinte, centrul ăsta, chiar în organizarea totală, este, dacă ar fi să judecăm în termeni indieni, este a 8-a chakră, care este chiar mediul. Deci nu mai ține de noi, direct. E mult mai complicată. Da. Și acum ne rămâne să completăm decidentul, care este controlul funcționalității. Control C. Controlul funcționalității. Mi-au rămas câteva albe. Deci se pare că noi avem un fel de supracontrol. Întrebare, chiar avem un supracontrol? Și acum începem să ne punem întrebări privind mărimea sistemului nostru de supracontrol, feedback-ul intern. Bun. În situația asta am completat punctele roșii mari. Da, corect. Mai avem două. Și jos, în dreapta, dar și altceva, mai jos. Da. Am făcut și altceva. Ca spus controlul... Da. Ar trebui să vedeți. Iar ăsta este de sus pe care nu l-am pus. Ok. Stai că nu mai știu care e ăsta, nu? Da. Inteligența planetară Gaia. Da, sursa pentru noi, aia de sus. Era asta. Și pe asta. Nu completasem aici.
Același. Da. Nu e. Trebuie luată cealaltă de sus. Gaia era asta de aici, da. Nici pe asta nu o completasem, deci astea nu erau completate. Păi hai să le completăm. Unde n-am completat bine, unde nu sunt eu sigur, uite, astea nu sunt clar completate, pentru că aparțin, de cine aparțin? Degenerările celor doi poli. Dar ne gândim și ne uităm. Ce-mi generează informație externă accesibilă pe benzi de frecvențe și hormonii? Selectarea unui tip de informație care ține de reproducere sau... E reglează. Da, dar e reglare automată. Avem un portofoliu de reglaje care sunt reflexe. Da. Păi avem autoreglarea automată. Noi nu facem, deci atenție, noi nu facem analiza a ceea ce vedem pixel cu pixel. Avem sisteme automate prin care redăm, imaginea mentală obținută în clipa în care ne vine sisteme foarte complexe. Fundul ochiului, de exemplu, percepe luminozitate, luminanță și culoare. La nivelul fundului ochiului se petrec niște fenomene. De exemplu, se fac niște coduri de bară, pentru că dacă ai roșu și amestecat cu galben, dar ai mai mult roșu decât galben, îți traduce roșu și se trimite mai departe, în cod de bară. Se descifrează mai departe ca să faci. Deci este un reglaj automat. Da. Interesant. Pe ăsta. Hormonii și organele de simț externe. Ce îmi generează împreună? Comportamente. Hai să ne gândim. Să ne gândim, pentru că este extraordinar de interesant. Un copil de câteva luni, care are simțul văzului deja dezvoltat, se uită de 50 de ori de mai mult la o fotografie unei fete frumoase decât la o fotografie unei fete elegante. Dar de unde îl știe comportamentul ăla? Hormoni. Hormonii sunt asociați cu niște tipare interne. Deci ne dau tipare comportamentale interne sau externe. Nu dau anumite stări. Interne sunt stări. Deci îți dă o stare. Și în funcție de Da. stare... De ce o persoană se îndrăgostește de altă persoană? Nu poate explica. Dar este un fenomen de autoreglaj la un moment dat, combinația asta pe care v-am spus înainte, așa, o revedem, de hormoni și de organe de simț externe. De ce ne place arhitectura corpului uman? Ne place, ne mângâie mintea, fiecare curbură, fiecare cută, fiecare plic, fiecare gaură, fiecare toate alea pentru noi, toate se asociază cu o imagine de grozav, de bine și în momentul în care vezi ceva care îți place, ai endorfine. Da. Bun. E foarte interesantă chestia asta. Hai să vedem mai departe. Tipare comportamentale.
Ce mai avem acum? Bucata asta. Organe de simț externe și informație genetică. La ce mă duc? La recunoașterea partenerului Și alegerea. optim genetic. Deci un program de selecție genetică și de optimizare genetică. Ok? Încă o dată, organe de simț externe și informația genetică. Se suprapune un tipar genetic care caută ceva cu ceea ce îți aduc informațiile senzoriale externe. Asta dacă punem în contextul unui partener, dar în rest așa poate fi și percepție. Sigur, copilul de 6 luni nu poți să spui că are un partener posibil când vede o fată frumoasă, dar să uită la ea. Exact. Nu, dar epigenetic mă refer, că atunci interpretezi mediul, ai prin simțurile externe și interferează cu genele. O, da, se întâmplă și treaba asta. Deci, ajungem și acolo. Dar nu la nivelul ăsta de granulație. La nivelul ăsta de granulație vedem numai lucrurile groase. Alea mari. Informația genetică și acțiunea adaptativ-evolutivă ce îmi generează? Modificarea ADN-ului. Modificarea ADN-ului. ADN-ul se exprimă de ADN-ul. Teoretic, ADN-ul, dacă se modifică, faci niște mutații neapărat plăcute. Și asta este o bună întrebare. Exprimării ADN-ului, adică opțiunile ADN-ului de a se exprima, se pot modifica? Deci în exprimarea genelor atunci. Da, exprimarea ADN-ului. Numai că nu se modifică el în sine, nu știu, fără el mutare. Exprimarea ADN-ului. Că ADN-ul nu e tot activ în permanență, el e ca un sistem de butoane. Le apeși și devin active, dacă nu stau liniștite. Bun. Începe să devine interesant. Acțiunea adaptativă evolutivă și cu feromonii la ce ne duc? La? Adaptativ evolutivă. Pe un anumit teritoriu, tu poți să faci o grămadă de chestii. Feromonii ce spun? Îți dau informații despre mediul extern. Unde ai aliați posibili, unde ai dușmani posibili, cu cine poți să formezi o coexistență, de cine trebuie să te apere, etc., etc. Deci, cum îi spunem noi aici, în acțiune? E un schimb, că sunt și feromonite și feromonite care percep, corect? Da, e iarăși o suprapunere de două universuri care interferă. De fiecare dată avem această chestie care e foarte interesantă. Da, e comunicare internă și comunicare externă. Cum? Păi da, ce e intern cu ce e extern comunică la momentul ăsta și instinctiv la nivel primar. Fără foarte multă cunoaștere, nu? Comunicare intern-extern. Bun, vom vedea imediat dacă e corect. Mai avem un punct. Ăsta de aici trebuie de asemenea să luăm informație externă accesibilă pe benzi de frecvențe și feromonii. Unde mă duc? Ia gândiți-vă. Deci îmi vine pe informație externă. Eu vă zic că voi avea o arie în care percep mediul. Și cosmic, care îmi vine, mă rog, din mediu. Pe toate benzile de frecvențe.
și prin feromoni care îmi spun raportările calitative dintre populațiile de ființe din preajmă. Bun? Ce îmi dă chestia asta? Categorii favorabile sau nefavorabile din care există. Îmi dă decizii adaptative evolutive, Decizii de integrare. decizii de integrare, corect. Decizii de integrare. Dur. Dur, dar acum intervine microbiomul. Până acum n-am prea avut eu treabă cu microbiomul, dar, uite, pasta, de exemplu, ea îmi vine din informație externă accesibilă pe benzi de frecvențe și controlul funcționalității. Pe care îl face microbiomul. Avem informația și am controlul. La ce nivel mă duce? Pot avea reflexe comportamentale? Modulează reflexele. Modulează. De fapt, un buffer care are memorie genetică Așa. și funcțională, care dă acces sau oprește accesul informației suplimentare. Bun. Modularea reflexelor comportamentale. Da. Noi spunem că dacă ne mănâncă, ne scărpinăm. Ăsta este reflex comportamental. După de intervenția minții conștiente către comportamentele subconștiente, nu ceva de genul acesta. Păi nici nu ajung la conștiința noastră. E vorba de microbiom care e pe conștiința planetară. Și acum, pentru că suntem pe ecologie informației și pe partea de ecologie, vă dați seama cât e de complex modelul de adaptare reciprocă între diversele specii, de la speciile mari și până la bacterii, căci toate interacționează între ele, dar microbiomul este absolut deosebit. Ok, hai să vedem mai departe. Să completăm o căsuță. Ne doare mintea? Un pic. Un pic. Controlul funcționalității și autoreglarea automată, la ce ne duc? La organe cu funcționalitate specifică. Cred că aici nu avem nimic de zis. Deci nevoia de aici, adică controlul funcționalității și autoreglarea automată, ne duce la organe cu funcționalitate specifică. Organele în sine sunt specifice. Da. Asta face că dacă iei o cultură de celule cardiace și le pui într-o capsulă Petri, ele, la un moment dat, vor bate sincron ca o inimă. Toate. Da. Și chestia asta se face pe un genom care este același, dar în care diversele butoane de pe ADN au fost forțate să se conecteze prin interacția asta interesantă dintre poli și microbiom. Deocamdată nu spune că aici am plămânul sau că am, dar toate se încadrează.
Dacă merg pe nivelul 3, 4, 5, voi avea mult mai multe căsuțe de astea hexagoane și acolo voi putea mai ușor identifica și organul sau sistemul sau altceva. Bun. Grigorina. Cum vedem noi chestia asta? Interesant. Autoreglare automată și inteligența planetară Gaia, ce ne dau împreună? Nu cumva ne dau vitalitatea? E o variantă. Deci, ce se întâmplă cu noi, de exemplu, când ne depărtăm de Gaia? Când ne depărtăm de planetă, când ne depărtăm de inteligența colectivă a planetei. N-am ieșit pe planeta asta, ca să știu. Da, dar ne uităm acum la... Avem statisticile OMS, știi? Care ne arată incidența bolilor, creșterea frecvenței unor boli, procentual cu cât. Depinde cum te îndepărtezi. Da. Depărtarea se poate face prin mai multe feluri, spre exemplu prin alimentație, prin modul în care ești expus la soare, prin modul în care ești expus la alte tipuri de noxe. Și chestia asta se vede în tipurile, în populațiile de bacterii. Se face secvențierea ADN pe populațiile de bacterii din fecale și se vede că, de fapt, populația bacteriană diferă foarte mult în funcție de ce mănânci, cât de mult ești expus. Vitalitatea dependentă de condiții. De condiții de viață. Dar pe lângă populația bacteriană mai sunt și foarte mulți alți factori intestinali care contează. Foarte multe. Dar le băgăm tot la microbiom și viermi intestinal pe care dacă noi avem alergii. Și virus și toți aici. Da. Toată populația e extrem de interesantă. important cum ne depărtăm cumva vibrațional față de mediu, că la un moment dat ajuns în, adică poate fi aici o grămadă de... O grămadă. O grămadă. Deci asta e doar partea biologică și chimică, dar Da. vibrațional nu mai ești acolo. Păi sigur, dar noi avem frecvențe, noi avem benzi de frecvență. Farfurie, Da? te îndepărtezi tot. Benzile de frecvență, dacă nu le respectăm și facem altceva, etc., deci ansamblul ăsta începe să funcționeze. Are o logică specifică proprie. Hai să încheiem un ciclu de ăsta. Să facem unul pentru a putea să mergem cu un alt nivel de granulație. Dar nu pe bucățică, restul faceți singuri. Bine? Da. Ok. Inteligența planetară Gaia și cu deciziile de integrare ne dau ce anume? Comportamentele vis-a-vis de mediu. Adică, suntem simbiotici, suntem parazitari, avem un rol funcțional în mediu, știm și ne facem meseria în mediul ăla, sau suntem paraziți pur și simplu, avem ce tip de relație cu alte ființe. Deci, inteligența planetară Gaia și deciziile de integrare, care sunt foarte ciudate. Există, de exemplu, niște pești abisali în care masculii sunt de 100 de ori mai mici decât femelele și în perioada când sunt foarte mici și unii și alții, masculul se lipește cu gura de burta femelei, își înfige dinții în burta femelei, după care își integrează capul cu pielea femelei, capul îi dispare, rămâne numai
un organ purtător de spermatozoizi ulterior, pe care îi eliberează când femeia eliberează icrele. Asta este o decizie adaptativă, cu funcționalitate clară. Când te uiți la număr de decizii, te apucă mirarea cât e de complexă toată chestia asta și din anumite motive. Comportamentele vis-a-vis de mediu. Ok. Deciziile de integrare și echilibrul funcțional la ce ne duce? La durată de viață, că evident nu te poți înmulți la nesfârșit pe planeta, că n-ai spațiu. Deci trebuie să mori la un moment dat. Durata de viață. Cum? Noi avem, de exemplu, un număr de bătăi de inimă care este relativ același la șoarece, la elefant, la om, la broasca țestoasă. Numai că șoarecele are o frecvență cardiacă mult mai rapidă. Și atunci trăiește mult mai puțin, dar în timpul lui personal trăiește la fel de mult ca broasca țestoasă, care trăiește sute de ani. Și vă contrazic cumva, pentru că acum 200 de ani de viață erau, sau acum 700, 1000 de ani, era 30 de ani. Inima tot la fel bătea, dar ei mureau... Erau alte condiții externe. Erau cauze, războiul. Erau cauze externe. Adică și atingeau potențial. Exact. Noi și asta să se afla dacă, de exemplu, am ține un om în condiții optime și nu avea factori externi care să influențeze viața. A trăit cât are bătăi de inimii, programate atât? Teoretic, da, ar trebui să trăiască vreo 300 de ani. Existența biologică este un nivel de confort foarte larg. Termoreglar, haine, mâncare, refrigerabil, toate astea ne-au plasat într-o zonă în care pierde factori negativi. Păi, exact, condițiile sunt optime de viață, asta răspund. Condițiile sunt... Bine, se fac pași până la urmă. Adică termină factorii negativi și... Până la un punct că pe urmă începem să ne degradăm. Externul până acum. Ne-am luptat cu externul. Da, dar noastră interne, nu ne prea uităm. Aveți răbdare că vine pauza în curând și aveți timp de discuții. Discutăm după pauză. Mai avem un punct de completat. Informația externă accesibilă pe benzi de frecvențe și echilibru funcțional. La ce ne duce? Nivelul optim de performanță. Nu cumva la specializare? Specializare și optimizare. Pe nișă îngustă. Ceea ce e interesant asta. E interesant pentru că, uite, și dacă ne uităm la un copil care crește din burta mamei, nivelul de specializare al țesuturilor devine în ce în ce mai mare pe măsură ce crește în vârstă. Bun? Cele mai nespecializate sunt celule stem, pe care le are la naștere bogate și care se pot specializa, dar care pe parcurs încep să se împuțineze. Ok. Deci, bucățica asta ne arată cam ce face microbiomul cu noi. Întrebarea este de ce nu am ales ca pe fiecare hexagon să punem o funcționalitate? De ce nu am ales ca pe fiecare hexagon să punem o funcționalitate, dar nu noi alegem. Ne uităm acum la ce s-a întâmplat aici. Specializare și optimizare pe nișă îngustă. Modularea reflexelor comportamentale. Organe cu funcționare specifică. Vitalitate dependentă de condiții de viață
comportamente vis-a-vis de mediu și durata de viață mi-au format un cluster, care cluster îmi permite să mă adaptez unui anumit tip de mediu. De ce noi ne-am creat un mediu artificial? Numai noi ne creăm un mediu artificial? Pentru că ne-am păzit cumva de niște factori externi pe care i-am înțeles la un moment dat și am tot pus tot felul de bariere. Dar vrăbile nu fac la fel? N-au aceeași inteligență ca noi. Dar își fac casă? Sunt oportuniste, caută surse de hrană? Au aceeași logică, să zic. Au aceeași logică. Instinctele la nivel basic. Da. Consum minim de energie pentru perpetuarea speciei. Da, dar uite, vezi cum microbiomul se ocupă de perpetuarea speciei. Bine, hai, un pic de pauză și pe urmă mergem mai departe. Reîncepem. E ok. N-am făcut nimic, absolut nimic, decât să transfer imaginea fără conținuturi. Dacă vreau să transfer conținuturile, trebuie să mă întorc aici, să copiez, Ctrl-C, să mă duc în punctul similar de dincoace și să-i dau Ctrl-V. Cu toate acestea, fără să fac aceste lucruri, în momentul în care noi modificăm nivelul de granulație, îl facem mai fin, putem rafina și ce se întâmplă aici. Am ales deocamdată punctul ăsta de aici. Bun. Punctul ăsta și ăsta sunt 3 puncte pe care le copiez la conținuturi, pentru că le avem deja. Ctrl-C. E ăsta de aici, da? Așa. Merg dincoa și ăsta la Ctrl-V. Mă întorc aici, iau și pe al 3-lea, Ctrl-C și mă duc din nou pe nivelul 3 și dau Ctrl-V și dau Save, după care îmi fixez atenția numai la ce mi se generează la un alt nivel de granulație, adică asta și cu asta, asta și cu asta și cu asta 3. Ce avem aici? Informația externă accesibilă pe benzi de frecvențe și specializarea și optimizarea pe nișă îngustă mă conduc la ce? La sisteme de procesare a informației. Suntem de acord? Deci, aveam informația externă pe benzi de frecvență, specializarea și optimizarea pe nișa îngustă, procesăm informații. Informația externă accesibilă pe benzi de frecvență și modularea reflexelor comportamentale, deci benzi de frecvență și reflexe comportamentale, mă duc la bioritmuri cumva. E interesant. Deocamdată
nu construim corpul cu mâini, picioare, cu de toate, dar îl construim cu funcționalități. Începem să vedem cum arată rebusul. Specializarea și optimizarea pe nișa îngustă și modularea reflexelor comportamentale. La ce mă duce? La sisteme de comunicare internă. Bun? Plexuri nervoase, glande cu secreție internă, toate astea sunt pentru comunicare internă. Am luat o bucățică mică. Din coace avem una mai mare. Comunicarea este procesul și integrarea este rezultatul. Da. Duce la integrare internă. Da. Exact. În final duce la integrare. E foarte posibil că integrarea să o găsesc pe nivelul 4. Ok? Dar, până vă dau, că o să le dau să vă distrați cu el, să-l completați, să faceți mână. Puteți lucra în echipe. Da? Acum Sergiu a zis că vrea să se implice. Foarte bine. Foarte bine. Și mergând până la nivelul 5 de granulație, atenție, de fiecare dată când mergeți pe un alt nivel de granulație, nu o să găsiți decât puțin toate aceste structuri regenerați cât vreți să vă întindeți. Observați că acest vreau să mă întind este dependent direct de niște vecinătăți pe care noi le implicăm. De exemplu, ce raport avem noi cu mediul? Avem numai simțuri externe, avem și simțuri interne. Faptul că mâncăm diverse ființe ne dă acces la genomul acestor ființe. Da? Chiar integrăm. Integrăm genomul acelor ființe. Așa credeau și canibali. Să-și că aveau dreptate. Da. Dacă mănâncă inima unui oponent pe care l-au pus în luptă, o să ia curajul aceluia și... Da. O să sunteți în pericol, știți că voi. Mă rog. Ne crește prin inteligenții, dacă... Da. Ăsta e mitul lui Hainuvele, care era de pe vremuri vechi, a lui Osiris. Vor să vă mănânce creierul. Păi Claudiu mi-a cerut de multă vreme, mi-a zis, domn profesor, când o să muriți, îmi dați creierul dumneavoastră să-l studiez? Mai ții minte? Era adolescent pe vremea aia. Da, nu iese nimic din asta, stați liniștiți. Dar iese din conținutul genetic. De exemplu, noi avem gene de cartof, pentru că mâncăm cartofi. Deci avem secvențe genetice identice cu ale cartofului. S-a descoperit acum cu proiectul genomului uman. De asta nu ține, domn profesor, cu ideea de a-l putea digera și ingera la finalul zilei? Ca să avem niște coduri, să-l recunoaștem? Dragilor, e foarte complexă toată istoria. Deci, vedeți cum se așează. Trebuie să desfaceți până la nivelul final și trebuie să transportați informația dintr-un loc într-altul. Aici, de exemplu, eu va trebui, de asemenea, să activez tot ce îmi permite. Mie nu-mi permite să mă duc foarte mult pe nivelul 5. Că se rupe filmul, nu rezistă programul. Ăsta e și motivul pentru care programul nu numai că trebuie să meargă mai departe, dar trebuie să se poată și lărgi la orice nivel, pentru că
Dacă noi avem acces prin comportamente, prin hrană, prin toate simțurile pe care încă nu le cunoaștem, prin toate fasciculele alea de nervi, care de fapt respectă ce? Asta respectă. Ce v-am arătat înainte. Dacă mă duc aici și reiau filmulețul ăla, mai resez? Cred că l-am înțeles. Bun. Și ați văzut mănunchiul ăla formidabil de nervi. Nervii aia și toată structura aia e atât de complexă pentru că trebuie să răspundă la o grămadă de chestii generate, care se duc, până la un punct se duc. Vreau să studiez numai o bucățică, vreau să văd până unde se duc. Uite, vezi că mai am? Mai am mult? Și le scot și pe astea. Ok? Deci trebuie să merg până aici. Dar nu știu dacă pot să merg până acolo. Pentru că softul nu-mi permite să merg oricât de departe. Are limitări. Aici nu mai ajung. Deci, trebuie să știu cum îmi plasez informația ca să-mi permită softul să ajung. Aici nu mai pot. Ăsta este în extinderea maximă pe care o pot avea. Nivelul 2 nu mi se duce tot integral până acolo. Mai rămân bucăți pe din afară. Bun. Dar dacă în loc să încep cu hexagonul 1, ăla de sus încep cu unul mai de jos, nu mai am probleme. Uite, de aici mai scoate o vreme. Dar ca să merg la următoarele, gata. S-a rupt filmul. Ok. Deocamdată pe mine mă interesează să înțelegem sistemul de lucru. Că sistemul de lucru, pe măsură ce noi rafinăm informația, ne relevă legăturile funcționale. Legăturile funcționale. Aceste legături funcționale se duc până la urmă și în anatomie. Dar vom discuta pentru asta de teoria formelor, despre care am discutat cândva puțin trecând, când v-am arătat cum se dezvoltă embrionul, cu rotațiile, etc. Acum, încă un lucru care este important de înțeles. Important de înțeles este următorul. Că teoria fractalelor algebrici are multe ramuri care se cer dezvoltate. Nu a apucat să fie dezvoltate până la capăt. Nu știu dacă poate fi prezentată la maniera liniară. Trebuie să vedem dacă este posibil să prezentăm la maniera liniară. O să o caut și o să vă dau. Colegul și prietenul Florin Munteanu mi-a spus la telefon: știi, e foarte interesant, foarte frumos, dar noi trebuie să facem un film care să arate cum funcționează, mergând pe un exemplu ca să înțeleagă oamenii. Florin Munteanu. Da? Da. Așa. Avea dreptate. Florin Munteanu avea dreptate la maniera la care o să vă trimit, nu-l găsesc acum. Schimbări majore de paradigmă. De văzut filmul. Filmul e ăsta. E genul de film care prezintă din aproape în aproape lucrurile.
Nu știu măsura în care putem să prezentăm din aproape în aproape din cauza ramificării foarte mari a teoriei care poate să fie aplicată oriunde. Noi, prin teoria asta a fractalelor algebrice, avem universalitate de explorare. Dar nu avem un instrument, avem un toolkit foarte mare. Nici eu nu vă pot spune câte instrumente se pot dezvolta în continuare din altă logică. Că e altă logică. Însă, deocamdată avem asta. E un nou gen de modelare a realității care poate fi făcut din ce în ce mai fin până când înțelegem funcționalități pe care nici cu gândul nu ne trece prin cap. De pildă, de ce în hipotalamus, există și o componentă de nerv senzitiv care, pentru piele, care, ce face, cum face. Avem prea multe. Însă, cum vă spuneam, acum știința începe să scaneze din ce în ce mai bine conexiuni, legăturile, dar nu are referențial ca să înțeleagă scenariul. Aici poate avea referențial. Și atunci știu ce să caute. Știu ce să caute. Noi, de exemplu, dacă stăm numai aici, începem să devenim interesați, să vedem prin ce vector deciziile de integrare se duc în durată de viață. Care este organul sau țesutul sau sistemul care conduce deciziile de integrare la durata de viață și durata de viață la specializarea și optimizarea pe nișă îngustă. Și dacă noi înțelegem chestia asta și căutăm asta, sau specializarea și optimizarea pe nișă îngustă, care se ducă la informație externă accesibilă pe benzi de frecvențe. Să spunem că găsim pe undeva în trunchiul cerebral o anumită chestie, dar dacă noi căutăm, putem găsi și care sunt nervii aia, și ce conectează cu cine conectează. Deci ne dă un referențial serios de integrare. Acum vă răspund la întrebări. Referitor la faptul că noi ca oameni și ca entități avem un grălic natural, cum ați spus cu număr la nume de bătăi de inimă și la fiecare spirituale. Înțelegem cum am spus, dacă stăm într-un cadru optim, ar trebui să trăim până se termină bătăile acelea genetice, sau nu știu cum se numește. Păi nu știu exact să spun răspunsul, pentru că, uite, de exemplu, noi avem imediat frecvența alfa. Frecvența alfa este identică cu frecvența Schumann. Frecvența alfa, frecvența Schumann a Pământului, ne duce, de exemplu, la ritmuri de genul ăsta, ca o bătaie de inimă. Deci, nu le pot auzi bine pentru că sunt slabe. Dar dacă pun music, voi avea muzică am pus note peste ritmuri. Și muzica asta ne permite să ne concentrăm asupra unui subiect. Suntem în stare de semisom, semitrezie. Noi n-am studiat toate frecvențele organismului în relație cu frecvențele Pământului. Bun? Că dacă am teta, teta ne duce abia început să se studieze frecvențele bine. 528 de herți. N-a făcut corelațiile între 528 de herți
Asta a început să se studieze acum, în această perioadă. Nu vedem bătăile încă. A început să crească foarte mult interesul. Ia să vedem ce se întâmplă la 528 de herți. Tesla avea dreptate. În orice caz, plecând și de la povestea asta cu macrobiomul, începem să ne dăm seama că, de fapt, noi suntem atât de legați de Pământ încât nu putem părăsi Pământul. Probabil că avem ceva, dar deocamdată abia ne adaptăm la Pământ. Deci, 345 de herți, atenție! 345. Ce se întâmplă cu particulele? Cu particulele am sărit prea mult, 1033 de herți. Nu am pe 500. Dar probabil că între frecvența dinainte, care era pe 345, unde avem un pattern de aranjare și următoarea pe care o ia, care nu spune la cât e 1033 de herți. Nivelele astea intermediare încă nu sunt toate bine cunoscute. De ce sunt importante? Sunt căi de comunicare. Noi încă nu știm toate căile de comunicare pe care le avem. Descoperim cu surprindere că noi comunicăm și prin lumină, prin nervi. Da. Sunt niște oameni între noi și am citit pe internet despre ei, despre autotrofi. Știe cineva ce sunt autotrofi? Sunt persoane, se pare că sunt 3000 de astfel de oameni în lume, care trăiesc doar pe bază de energie. Se încarcă de la soare, după prima parte a zilei, nu mănâncă... Da, eu nu trebuie să-ți dau opinie acum. Pentru că reptilele sunt aproape autotrofe. Un șarpe poate să mănânce de 2 ori pe an și pe unul să stă la soare. După ce mănâncă, crește. Și după fiecare masă trebuie să schimbă pielea. Asta nu înțelegem, dar omul ăștia se pare că trebuie să întâlnești, se pare că au fost studiați de știință. Da, probabil. Probabil. Deocamdată, haideți să ne fixăm pe un subiect. Că nu ne putem duce pe toate. Noi nu avem încă destulă cunoaștere ca să analizăm până la autotrofi. Dar dacă noi știm funcționalitate cu funcționalitate și ne apare funcționalitatea asta de autotrofie și hrană cu energie directă și vedem în ce condiții se poate stabiliza, în mod evident, aici contribuie foarte tare flora bacteriană. Gândiți-vă la un singur lucru. La intrarea în pubertate, copiilor le dispar streptococii și se umflă de stafilococi. Nu știm ce cauzează intrarea în pubertate. Nu cumva schimbul dintre streptococi și stafilococi. Hormonii sunt cei care declanșează intrarea în pubertate sau stafilococii? Stafilococul nu este flora comensuală, doar streptococul. Adică dacă faci stafilococ... Când ești copil, l-ai încurcat-o. Când ești adult, nu. Nu, nici la adult. Dacă ai cu stafilococ, faci infecție bacteriană, puroică. De la stafilococul sau aureus. Dar... Depinde de proporția. Sigur, e foarte complicat. De la nașterea, dacă te-ai născut de cale naturală, ai stafilococ. Da, dar depinde și de tulpină, depinde de mai multe. Păi n-am un singur stafilococ, e o floră întreagă de stafilococi, la fel cum e o floră întreagă de streptococi. Spectrul din microbian cuprinde, adică portofoliul microbian cuprinde tot. Important este echilibrul interspecific. Proporția, dacă e 3% sau dacă e 17%. E 17% de e toată patologia. Da. E aceeași poveste cu echilibrul speciilor, în care feromonii sunt aia, dar nu știm cum comunică între ele
toate bacteriile astea. Că un mod de comunicare. Deci noi de aici avem doar câmpuri de nu știm cum, dar sunt câmpuri de cercetare foarte vaste, la care ne ajută sistemul ăsta de analiză. Ok, acum vă răspund la toate întrebările pe care mi le puneți. Da. Am văzut că ați pus valori, o valoare în mai multe locuri. Nu sunt valori, sunt coordonate. Da. Coordonatele punctelor. Astea sunt coordonate. Nu mă refer la ceea ce am completat. În mai multe puncte ale hexagonului. Da, am pus caracteristicile microbiomului. Aș vrea să, dacă se poate, de ce punem aceste caracteristici, le punem și ca să le analizăm la Ca să le analizăm deocamdată în interrelația cu construcția noastră informațională. A fost un pas rapid de a trece la următorul nivel. Da. Deci nu e un pas de completare, Nu. a fost un pas rapid de a trece la De a trece la nivelul următor. Aici avem, de exemplu, foarte multe. Sunt ceva în profunzime, granulație 5. Da. Granulație 5, 4. Toate granulațiile astea pe noi ne duc la interrelații pe care începem să le înțelegem și în interrelația aia voi găsi că conținutul acestui punct e dependent de conținuturile acestora și încep să înțeleg cum se așează organele sau cum depind între ele funcționalitățile unele de altele. De aici încep analizele complexe. Și mai înțeleg că dacă merg aici, eu voi avea o linie de continuitate între punctele acestea care înleagă funcționalități diferite, care merg pe etaje diferite. Și putem rafina pașii. Ok? Dacă luăm la proces de digestie, de exemplu, are multe etape. Până când energia care vine din hrană ajunge la celulă și la mitocondrie, să zicem, sunt foarte multe etape. Etapele astea trebuie să le regăsesc pe un drum. Că e drumul drept, că e un drum mai puțin drept, e mai strâmb, el ne duce undeva. Și asta îmi dă coerența informației privită din punctul de vedere organic în clipa în care am identificat și cine se ocupă de treburile astea. Întrebați-mă. Ați spus că în hipotalamus avem un nerv legat de organul de simț extern. Asta înseamnă că noi alegem de fiecare dată la fel dacă nu schimbăm scenariul? Noi nu știu dacă alegem chiar la fel, pentru că creierul are mobilitate și îl învață. Și pentru că are și neurogeneză. Zonele care sunt cele mai bătucite formează noi neuroni. Nevoia de integrare de informație nouă creează alte conexiuni. Ok? Deci individualizarea este evidentă că se face. Nu există două creiere care să fie identice, pentru că lucrează pe harta mentală cu alte elemente, se formează alte conexiuni. Adică nici creierul nu numai e identic ca cel de ieri, cam asta ar fi ideea. Din fericire. Din fericire. Nici cu cel care va fi. Și mai e ceva, două percepții ale aceluiași fenomen, dar fiind diferiți, folosesc alt context. Deci percepția este diferită, nu sunt două percepții identice. Asta este marea desfășurare temporală. Parcurgerea stimulului pe orice canal de senzorial are nevoie de timp. Este o șerere temporală. Toată această adăugare a factorului timp creează tablouri și focare asociative cerebrale diferite. Dacă să putem face ordine în haos, avem nevoie de un referențial și ce am
scos aici este referențialul de gândire care ne permite să înțelegem funcționalitățile. Căile permise de curgere. Căile permise de curgere. Vreau să vă spun ceva. Da. Organismul uman, care este o formă superioară de dezvoltare, datorită mai multor particularități, are două niveluri de expunere la univers. Ectodermul este unul, tegument sistemul nervos, și al doilea este endoderm. Universul pătrunde în noi prin ectoderm și prin endoderm. Microbiomul vine în contact cu endoderm. Masticația, faptul că noi facem schimburi de informații. Deci organele interne. Universul, prin percepțiile, prin frecvențe de organele de simț, prin schimburi de energie, prin schimburi de materie și, simplificând, avem tegumentul, avem cortexul, avem sistemul digestiv, mucoasa digestivă și plămânul, endotelul pulmonar. Acolo se produc schimburi de materie. La aceste suprafețe de interfețe de schimb se întâmplă un input de ordin general. Microbiomul este acea bucată din univers care există în noi, pe care o influențăm prin obiceiuri alimentare, prin creștere alimentare, conservăm mai mult alimentele, adăugând chimie, modificăm genetic. Prin ce respirăm? Asta modifică patternul dezvoltării filogenetice a organismului uman. Dacă vă uitați, și poate o să vă trimit, dezvoltarea organismului uman apare, cel mai important este bipedul, stațiunea bipedă. După aceea, modificarea craniului și a mâinii cu care interacționăm cu realitatea directă, imediată. Apariția degetului opozabil și a apofizei stiloide se găsește la 265 de milioane de ani. Dacă vă uitați cronologic la transformarea mâinii, la transformarea mecanismului de susținere verticală și la aparatul masticator, o să vedeți că am avut nevoie de peste 200 de milioane de ani să ne apropiem de formula actuală. Deci în 200 de milioane de ani s-au dezvoltat un suport de relaționare cu universul care este staționat limpede, postura și hrana. Toate aceste lucruri au dus la proteine de calitate superioară, digestie mai ușoară și realizarea unui mediu intern stabil la nivelul microbiomului. Și am căutat controlul tot timpul. Cine a fost în control? A căzut și a... Toate aceste lucruri au adus la momentul în care intervenția informației înalt prelucrate la nivelul spației este alimentată parcurgând acest nivel de creier reptilian, creier limbic și și nu numai. Pentru că, uitați-vă aici, am găuri în creier produse de cofeină, nicotină, dependență, alcool, cannabis, Alzheimer arată aproape la fel. Găuri în creier. Da. Și nu sunt chiar găuri fizice, sunt lipse de vascularizare. Lipsa de vascularizație care omoară, de fapt, țesut neuronal. Ritmul cardiac este dat de nevoia de consum de oxigen a celulei nervoase. Este comandantul suprem al rezistenței. Dacă nu dăm 20% din debitul cardiac, dacă nu dăm 20% din volumul circulator în fiecare secundă, lucrurile nu merg bine. Nu mai ne dezvoltăm, nu staționăm, ci scădem. S-a constatat că pentru calculele matematice extrem de performante, foarte multe cifre, crește de 7 ori debitul sanguin pe zona respectivă. Da. Între 6 și 7 ori. Asta, când faci calcul. Deci faci calcul și în parietala ascendentă area 24. Da, unde are loc activitatea. Are neurogeneză și așa. E ca sportul, nu? Ca sportul. Da, crește debitul. Ca Da. sportul, adică
influență cardiacă. Da, avem nevoie Sunt alergați. Exact. Sigur. Și încă ceva interesant. Microbiomul. Îi dăm cu alcool. Alcoolul este sterilizant. Ce face alcoolul când intră prima oară în stomac? Distruge. Deci ne perturbă. Ce face fumul de tutun și cafeaua când intră în plămâni sau în stomac? De unde producem noi așa? Nu cumva distrugem țesuturi cerebrale care sunt în legătură directă cu microbiomul în procesarea datelor complexe? Acțiunea alcoolului este mult mai subtilă. Face paralizia musculaturii gastrice. Nu se evacuează, crește aciditatea foarte mult. Asta înseamnă că se schimbă spectrul microbian de la bordel în jos. Se fragilizează permeabilitatea mucoasei intestinale, bariera mucoasei și toți factorii care declanșează cascada inflamatorie se duc în circulație și care se duc direct în neuron. Același lucru îl face și glutamatul de sodiu. Sigur. Când plecăm de aici și merge de aici, începem să înțelegem și noi câte ceva. Pentru că avem o hartă care, pe măsură ce îi rafinăm, ne duce în funcționalități complete pe care noi avem vis-a-vis de mediu. Microbiomul este împrăstit doar în mediul terestru, adică cei de la NASA, astronauții care merg în spațiu, Nu-i sterilizează nimeni. Ei nu poți să stai cu un microbiom. Nu ai cum. Adică mergem mai departe, ne Te-ai păstrăm. născut. Te duci cu ea. Se schimbă condițiile Sigur. fundamentale de existență în microgravitație, în condițiile de zbor prelungit de 6 luni, sistemul digestiv se schimbă, sistemul vizual se schimbă, scade polul. Dar și un microbiom simplificat, pentru că nu mai are relații cu mediul. De un anumit tip, echilibrat pe cât se poate. Da? Dar asta duce, datorită consumului de oxigen și a lipsei gravitației, la schimbarea dramatică a polului intestinal. Toată biologia organismului se schimbă, dramatic. Ei rămân performanți pentru că sunt alexe exemplarele cu cele mai mari capacități de adaptare. Nu valabilă pentru omul mediu. Și acum aduc o singură altă problemă pe care o vom discuta săptămâna viitoare. Avem poluarea pe frecvențe, pe care acum toți ați primit un articol, am văzut și comentarii în momentul actual. Ce poluează? Frecvența unde poluează? Strică cumva relația dintre organism și microbiom? Ține seama că microbiomul ajunge să lucreze până la nivel genetic. Deci toate bacteriile lucrează direct cu genomul uman. E o adaptare extrem de complexă. Aș adăuga că expunerea la poluarea electromagnetică dereglează profund funcționarea sistemului vegetativ. Sistem vegetativ care controlează funcționalitatea sistemului digestiv. Asta înseamnă peristaltică, secreție, calitate, cantitate, care schimbă mediul de existență al microbiomului. Este un cer care se închide foarte repede. Toată această versiune declanșează suferințe de spațiu de confort al existenței. Deci se îngustează. În loc să putem accepta lipsă de somn, mâncare mai așa, lipsă de mâncare, se îngustează spațiul de adaptare. Și devenim vulnerabili. De aceea, puterea de adaptare în viitor, reziliența, este unul din factorii fundamentali care trebuie să rezolvați numai pe care asta se face. Adică e vorba aia cu naște copii obosit la modul ăsta, nu? Da. Și din ce în ce mai des întâlnim copii cu alergii, foarte multe, pentru că n-au fost expuși la un microbiom mai complex. Ei au fost spălați cu detergenți și ținuți la antibiotice și mai departe și nu mai au flora. Nu mai au cum să se adapteze la mediu, lipsesc elemente.
Flora, dacă se Se recrează, populează de obicei și scandalul cu Danone a fost pentru că era eșerichia alcoolului într-o Dioxină. Exact. Dar, în general, este repopularea cu eșerichia alcoolului, care dă un spectru relativ echilibrat al florei intestinale. Dar ăstea lasă urme pentru totdeauna. Intră în epigenetic. Se transformă și se închid în viață în genetic. Deci la vaccin e același lucru cu mediul de creștere, până la urmă, nu tot acolo se duce, dacă pune respectivul virus pe un mediu de creștere, În realitate, orice material nou creat, și vaccinul este material nou creat, schimbă parametrii de echilibru, care s-a format extrem de greu. Ce spunea domnul Dop cu dezvoltarea organică, care s-a petrecut foarte încet, foarte lent, ca să poată ajunge la un nivel de echilibru. Deci vaccinul nu a contribuit la reducerea suprafața unor epidemii? Vaccinul este bun și necesar. Deci de la Nostradamus, care a fost o extraordinară în medicina sănătății publice, vaccinul a însemnat un progres. Deci, ciuma a dispărut datorită poliomielit, așa cum pudicioasă. Problema este că... Ciuma a dispărut datorită vaccin? Ciuma? Ascultă, George, ascultă. Asta nu înseamnă că toate vaccinurile sunt bune. Între noțiunea de vaccin, care este bună, și realizarea vaccinului este altă problemă. Deci calitatea vaccinului noi discutăm asta. Și nu există vaccin contra ciumă. Aș vrea să vă atrag atenția asupra unui fapt. Nu are dreptate, nu există vaccin contra ciumei. El e specialist în vaccinuri, că este antivaccin. Acum, vă rog să vă uitați un pic. Între scheletul lui Lucy și scheletul unei femei moderne apar diferențe foarte interesante. Dacă vă uitați la bazinul maimuței Lucy, care era, să zicem, strămoașa speciei umane, veți constata că orificiul ăsta de ieșirea pruncului e mult mai larg. Din cauza asta, Lucy mergea legănat. Bun. Câte milioane de ani, probabil, în realitate, dar oricum sute de mii de ani cel puțin, au fost necesare ca să construiești o femeie care să alerge. Ca să alerge trebuie să aibă bazinul îngust. Dacă are bazinul îngust, automat, orificiul de naștere va fi mai îngust. Deci nu va putea scoate copil cu capul mare. Iar ca să scoți adaptarea copil cu un creier destul de mare ca să poată deveni suficient de inteligent ca să priceapă ceva, dar și o persoană foarte mobilă care să fie în stare să alerge și să facă tot soiul de chestii, trebuie o anumită textură a oaselor, o anumită formă a oaselor. Deci, vedeți cum funcționalitatea implică forma? Putea să devină cu capul mare după. Vrea să nască cu capul mare. Dar mai greu. Pentru că aici apar tot soiul de legături. Ca să poată învăța din burta mamei ce se întâmplă în capul mamei și în sufletul mamei, trebuia să aibă un sistem nervos suficient de larg ca să vină cu lecția învățată. Vedeți, la orice detaliu te duci, te împiedici de funcționalități imbricate între ele. Bun. E un instrument care ne permite rafinarea și înțelegerea din ce în ce mai aproape. Ok? Deci, eu pentru data viitoare vă rog să lucrați pe echipe. Am pus motorul, nu l-am, dar unde ești, draga mea, că l-ai? Să-l dai mai departe. De un ghiont. Da. Îl ai, îl trimiți la colegi care nu iau. Eu v-am pus aici partea cu microbiom. Vă aranjați în echipe de lucru. Este cel mai important lucru.
Care generează tot un fișier un HTML și Tot un, exact. trimis, Ioana, cred că... Nu știu dacă vi l-a trimis sau nu l-a trimis. A dat cineva? Nu cred că l-a trimis pe ăsta de 5. Nu Ioana vi l-a trimis. Tu ai cerut lui Andrei și Andrei ți l-a dat ție și tu poți să-l dai mai departe. Ca să aveți pe ce să lucrați. Vă faceți echipe și începeți să completați. Pe softul ăla. L-am și eu pus să Ăla ai și tu, nu? Ăla are și Grigorina. Vedeți care cum îi trimiteți. Pentru că aici este multă muncă și trebuie să vă faceți mâna pe munca respectivă ca să vă rafinați gândirea. Ca să puteți merge mai adânc. Sau cine are propunere de alt proiect, poate să... Deci eu v-am dat un proiect. Data viitoare nu mai mă ocup de proiectul ăsta, o să studiem și o să intrăm în mod asemănător la povestea cu poluarea electromagnetică. Dar o să vă ajute mult dacă veți progresa în povestea cu microbiomul. Bun? Iar asta va fi cu scop foarte clar de a vedea dacă putem identifica și mijloace de antipoluare electromagnetică. Ok? După ce vom face și acolo o analiză de genul acesta, da? Să vedem cum se poate opri, cum se poate bloca, cum se poate crea o protecție. Nu poți ajunge dacă nu înțelegi ce se întâmplă. Bun? Ok. E salvat. Totul e salvat și l-aveți salvat și cu toată dezvoltarea asta. Deci cel cu partea de poluare electromagnetică îl adăugăm aici sau îl facem cu... Aveți aici moartea invizibilă. Deocamdată o tratăm separat, dar ne va folosi foarte mult dacă progresați pe microbiom din cauza relației organism-microbiom. Bun? Ok.